Doamne, cine stă de vorbă acum? Da, bre, un războinic aluminic și un ucenic. Nu, bă, acum stă de vorbă un oier și un țigan. Adică cum era Mihai Viteazul banul Craiovei, așa tu ești bănelul lui Steaua. Adică bănel, tu mi-aduci mie bani și eu îți dau ție banul. Bă, știi ce am auzit eu? Eu am auzit ca seară că tu noaptea nu te vezi noaptea, tu noaptea nu te vezi. Dar mi-a zis Bărădescu că te-a văzut pe podul Grand noaptea, ieri noapte te-a văzut. Ce făceai tu pe podul Grand? Făceam rodajul la mașină, bre, că mi-am luat mașină, nu știi. Băi, dacă vrei să faci rodajul la mașină, uite pista asta care a construit-o eu, am dat eu $1.000.000 și am făcut pista asta pentru Tăricianu și pentru Fisu să facă ei karting aici, îți iei mașina și faci rodajul pe aici, tu. Nu te duci tu la George Copus acolo. Gata, bre, nu mai fac, gata. Băi, dar știi ce am auzit eu? Știi ce am mai auzit eu? Eu am auzit că tu, după ce termini tot antrenamentul, te duci tu în vestiar acolo. Ce ți-ai zis tu bănel Nicoliță? Îmi dă Becali bani, ia să limit eu pe Gigi Becali. Eu vreau acum să limit. Ai, bre, nu. Deci asta a zis Boștină cu dică și cu ghioane, da? Deci când era în cantonament, căci că să râdă. Băi, deci ia de aici, 10.000 deci de dolari. Deci veniți la mine întotdeauna. Ia 10.000 de dolari să te aud eu cum îi mis tu pe mine, adică pe Gigi Becali. Adică să mă aud eu așa un pic cum îi mis. Deci nu pot, bre, pe bune, deci nu pot. Deci ea mi-a spus Băi, bănele, mai ia 10.000 de dolari să te văd eu aici cum îi mis tu pe mine, adică cum îi mis tu pe mine, Gigi Becali. Băi, eu le-am făcut eu caselor, lăsat Gigi Becali. Păi nu le-am făcut eu casele. Păi da, bă, le-am făcut casele în Gigi Becali și ei acum, că sunt recunoscători că sunt ca un tată pentru ei. Păi tu ce să nu fii recunoscător? Că nu le-am dat eu bani acolo să facă casă după inundații. Eu urs eu urs războinicul Păi nu le-am făcut eu. Eu acum aici că sunt recunoscători, adică ei sunt recunoscători pentru mine. Păi să fie recunoscător că le-am dat bani acolo. Să zică la stat vulturul Becali. Păi tu ce să nu zică vulturul Becali? Să lase vulturul simplu, că lumea o să știe că e vulturul Becali. Gata, bre, asta e. Hai, dă-i drumul la antrenament, că de-aia îți dau bani. Ia-ți cașcavalul și dă-i drumul la antrenament. Băi, ia veniți voi coace. Luați-l și pe Bărădescu cu voi, să fie arbitru, să văd eu aici un K1 aici. Că de-aia vă plătesc în dolari, da? Să vină Bărădescu să faceți aici un K1, ca să văd și eu așa cum să luptă K1-ul ăsta.